Profesor Machie. Bonsoir, Machie. Ai venit de mult? Nu, de vreo 10 minute. Iei o bere? Iau. Băieți, două mari. De ce? Hai. Te vezi cam... Nu prea am chef. Sunt obosit. Asta te-a stat pe târziu la Cosman, până la ziua. Cu cine? Cu niște amici. Am vorbit foarte mult de tine. Da? Ce? Mai nimic pe acolo, nu știi cum sunt oamenii noștri. Adică cum, mă vorbea de rău? Mă înzura? Uite, vezi? Ăsta e cusurul tău. Exagerezi. Cum ai spus tu? Că ce am spus? Eu nu ți-am spus nimic. Ți-am spus că așa sunt oamenii. Dar numai decât să te laude toată lumea, să nu îndrăznească nimeni să-ți facă o critică fie cât de mic. Uite, vezi? Asta e cusurul tău. Prea te crezi. Dar nu mă crezi deloc, să mă ies. Dar mă mir că nu găsesc alt subiect de conversație decât de mine. Dacă a venit vorba, mai la urmă nu te-a vorbit nimeni de rău pe față. Firește că n-ar fi îndrăznit. Știe ce bune amici sunteți. Dar știi, așa... ciupeli. Cam ce? Mai ales unul dintre ei nu te poate suferi și ți-e amic? Cine e ăla? Aia asta e. Ce-ți pasă? Aș vrea să-l știu. Nu se poate, Machie. Parolă de onoare că n-am să-i cer nicio socoteală. N-am să-l fac niciodată să înțeleagă că am aflat ce-a spus. Prea mai întâi nici nu știi ce-a spus. Păi ce-a spus? Uite, vezi, ăsta e cuzorul tău. Ești curios? Bine, frate, firește că sunt curios să aflu ce se spune pe socoteala mea, mai ales de amici. Ca să știu cui să mă încrez, cum să mă apăr. Mai luăm câte una mică? Da. Băiete, două mici. Ce spunea amicul? Nu te poate suferi. Nu știu cum veni să vorba de oameni deștepți. Și eu zic, uite, Machie e bea deștept. Că tu știi că eu te-am considerat întotdeauna ca foarte deștept. Nu că mi-ești amic. Fiindcă mai la urmă să-mi dai voie să spui. N-am niciun interes să-ți fac curte. Acum, ce să mai vorbim? Te cunoști și mă cunoști, slavă Domnului. Toate defectele le pot avea, dar trebuie să mărturisiți toți că am și o calitate. Sinceritate. Și spun sincer că mi-ar părea foarte rău să vie tocmai amici și să zică... Bine, mă înțelegi. Monsieur, dar cine zice? Tu. Eu? Văd că te uiți la mine așa, cu un aer care... De, parcă vrei să zici că nu crezi. Să mă întrebi ce să crezi că nu mi-ai spus nimic. Mi-ai spus doar că unul dintre amicii cu care era aseară nu mă poate suferi și că tu ai susținut că eu sunt deștept. Am susținut, firește. Bine. Dar amicul meu care nu mă poate suferi. Păi tocmai aici vreau să ajung, dar dacă mă întrerup mereu... Uite, vezi, ăsta este cusurul tău. Întrerupi? E că nu mai întrerup. Bună,
când am zis eu că ești deștept, întâi a zâmbit așa, adică prost ești, mie. Și părmă zice, o fi deștept, nu zic, dar e cam zevzec. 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 Și după ce mă judecă dumnealui pe mine că eu sunt zevzec? După multe, care zicea el. Cam ce? Că ți-ai neglijat întotdeauna slujba. Nu e adevărat. Că era să dea afară până acum de vreo 3 ori. Minte! Că joci cărți și râd toți de tine ca de o mazetă. Eu mazetă? Că bei. Ce? Ce beau? 2-3 pahare de bere pe zi. Că te-ai însurat fără zestre? Treaba mea. Ce măgar. Mă rog, cine e măgarul ăsta? Aș vrea să-l știu. Ți-am spus de la început că nu ți-l spui. De ce să nu mi-l spui dacă zici că mi-ești amic sincer? Ca să mă pui de față. No, mersi. Pe onoarea mea că nu. În jur pe cea mai scump că nici n-am să-i pomenesc vreodată. Vreau să știu numai ca să mă feresc de el și să-l desprețuiesc. Nu se poate mai. Pe onoarea mea. Mă rog, ține. Uite, vezi? Ăsta e cusurul tău, ești discret. Înțelege românește că nu ți-l spui. Om, toate cusururile, că te poftești. Dar trebuie să mărturisiți toți că am și eu o calitate. Eu sunt discret. Mie nu-mi place să umblu cu plosca. Tu îți dăm voie să spun că nu mi-ești amic cum te credeam. Eu? Nu sunt amic ție? Eu? Bravo. Mersi. În sfârșit, un amic? Dar dacă sunt eu prost și-ți spui... Baia cadac. Și aldată să-mi dai cu tifla dacă ți-o-i mai spune ceva. Băiete, încă 2 mici. Și numai atâta a zis amicul de mine? A zis mai multe, dar în sfârșit ce-ți pasă? Nu pasă nimic. Sunt curios să vă spun eu unde poate să meargă mișelia omului. Și zici că mi-e amic? Bun. Amic de aproape? Da. Și ce mai zicea? Nu mai spun că te super. Că asta trebuie să recunoști și tu că e cusurul tău, te superi. Onoarea mea, nu mă supăr. Zicea de nevastă, da. Că... Că ce? Că... În sfârșit, ce să mai spun, prostii. Dar de-aia am tăiat nasul. Nu-ți permit, zic, să te atingi, mă înțelegi, de onoarea femeii amicului meu. Cum? De onoarea nevestii mele? Că e prea frumușică și prea tânără pe lângă tine, că te-a luat fiindcă era săracă, dar... Dar ce? Că la teatru mereu. Are lojă gratis, zic. Da, zice el, la șosea cu bicicleta de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Tot gratis, zic. Da, la Sinaia, tot gratis, zice el. De unde atâta lux? Mare canal. Și pe urmă a făcut aluzie aproape pe față, la un alt amic. La cine?
Nu-mi spui. Ascultă-mă, la chestia, să știi că mă supă serios. Trebuie numai decât să-mi spui. Și dacă nu vreau? Trebuie să vrei, mă auzi? Îți trag palme, mă înțelegi? A, uite, vezi, ăsta e cusură, tău. Ești violent. Cusur, necusur, numai decât să-mi spui la cine a făcut aluzie. Vrei numai decât să știi? Da. La Pănică. Bărbatul ușor, nevesme? La cumnatul meu? La Pănică, la cumnatul. Mizerabil! Cine? Numai decât să-mi spui numele lui. E, uite, vezi, ăsta e... Nu vreau să spun nimic, trebuie să mi-l spui. Nu-ți spun! Trag palme, mă înțelegi? Ia poftim. Apoi, nu mă lua așa de repede că... Auzi, Meata. Dar nu strici tu. Eu stric. Viu să-ți dau de știre să te păzești de amici. Să nu te încrezi în oricine ca un zevzec. Și să trag atenția asupra ce spune lumea despre onoarea ta și a nevestii și tu în loc să mulțumești, te rățoiești la mine. O să mă faci să te evit altădată. Păi vreau să zic că nu vrei să-mi spui. Nu. Mersi. Bună seara. Bună seara. Mare secătură ești, amice, Lache. Mă faci să-mi pierzi noaptea până despre ziua. Să te aștept ca un caragios la Cosman. Mă rog ție, scuză. Eram zdrobit de oboseară, nu mai puteam. Am stat și o să mă odihnesc cu roapte ca oamenii. M-am culcat de la 8 seara. Care vă să zică, ți-ai culcat de vreme. N-ai fost pas noapte la Cosma. Acum știu cine e, amico. Poftim. Uite, vezi? Ăsta e cusurul lui. E măgar și violent. Și n-are manieră.